V-am găsit la un episod de să vă arăt cum să vă stați. Să închid geamul ăsta, să nu mă audă. Așa. Vă arăt cum să vă faceți un nume, alt nume, fără să vă ștergeți Roblox. Nimic nu trebuie să faceți, doar intrați în Google, scrieți name, nume, roblox.com. Intrați pe ăsta, pe primul. Așa, lăsați ăsta să lasă. Și stai să vad. Aici, așa. Să nu scrieți aici ce nume doriți. Apăsați pe ăsta alb. Cum schimb numele de utilizator. Bun, citești aici, apeși pe nu, adică da. Nu. Apeși pe X, trebuie să faci așa, vedeți? Intrați pe Roblox. Apăsați pe ăsta și apăsați pe ăsta. Trebuie să-l fac în culori. Era cu alb invizibil. Pe ăsta. Acum așa. Și intrați pe primul. Apăsați pe primul. Apăsați pe absolut nimic de aici. Aoleu, să încarce. Apăsați. Scrieți aici dacă sunteți fete sau băiat. Eu sunt aici. Aici scrieți. În ce limbă sunteți, să vă dea în Roblox limbile, știți? Să vă dea român sau englez sau ce limbă sunteți voi. Așa, apăsați pe ăsta, stai să văd. Aici, pe primul de sus ăsta. Apăsați pe ăsta, vedeți? Apăsați și vă scrieți aici voi ce nume. Opa, am scăpat telefonul. Oleu, că o iau de la capăt. Îmi pare că am scăpat telefonul. Mă bucur că e în regulă. Și pe mine să mă cheme cam Lexi. Ana? Nu. Ezi. Nu. Așa. Dar înainte să vă scrieți numele, aici ziceți dacă sunteți fată sau băiat și dacă vreți să vă faceți negru sau alb aici, apăsați pe ăsta, nu știu cum se zice, și apoi apăsați pe ăsta și apoi revin imediat aici. Ba da, aici trebuie și faceți așa, Lexi e numele meu și apăsați pe save. Și aici nu vă scrie chiar aici, intrați. Aici nu vă scrie că e Lexi, intrați pe Brookhaven. Să vedem. Aici și stai să vedeți. Scriem sau vreți să vedeți? Haideți să vă arăt. Vedeți? Opa. Așa. Opa. Aleluia. Uite, vedeți că Lexi și mă cheamă Slavinito. Așa. Ce cum scriu? Ce vrei să scriu? Scrieți în comentarii și dați like. Ok, hai să scriem. Ok, vedeți Lexi cu galben? Nu vreau cu galben, hai că schimb culoarea.
N-am vrut să vă deranjez când ieși, pentru că m-am tem că se încarcă cam așa, pentru că mi-am făcut așa. Am încercat să fac live, dar nu l-am postat și pe ăsta chiar îl postez. Hai să schimbăm culoarea. Chiar nu știu cum. Hai să save. Cam așa. Ok. Cred că pe aici. Chiar nu știu cum să schimb culoarea. Friends. Nu, e. Oh. Sper că o să am pe ceilalți înapoi cândva. Și cam atât a fost episodul. Ne revedem data viitoare, mai târziu. Pa!